Bun regăsit, vă spun din nou la Cronicile Astrale, suntem la Tele7 ABC, iar săptămâna în care astrele continuă să ne ghideze este săptămâna 2-8 iunie. Ne mișcăm, desigur, în ritmul elementelor naturii, ca întotdeauna, adică pe energie de foc, de aer, de pământ și ceva apă, nu prea multă. Adică avem acțiune, Marte este încă în semnul Leului, avem determinare și viziune, îndrăzneală, curaj, strategie, iar dacă ținem pasul cu planetele, rezolvăm multe, fructificăm șanse și ajungem acolo unde trebuie. Aspectele planetelor pentru săptămâna aceasta sunt frumoase, în mare parte. Luna este cea care mai apasă niște butoane, vine cu unele tensiuni, cu neliniști, cu un ton ridicat, mai o supărare mare. Așadar, săptămâna începe cu unele neînțelegeri între a vrea și a avea nevoie. La mijlocul săptămânii mai tragem o gură de aer și ne rezolvăm treburile cu simț practic și cu dialog, pentru ca finalul săptămânii să ne mai ridice puțin tensiunea, însă ca să ne dezlipim odată de niște obiceiuri, de niște fixații, de niște atașamente. Aspectele generale ale săptămânii sunt următoarele. Avem un sextil între Venus în Berbec și Jupiter în Gemeni, aspect perfectat miercuri, joi, 4-5 iunie. Orice idee este pe gustul nostru, dar trebuie să facem și ceva cu ea până la un final. Gânduri ne trec multe prin cap, multe sunt de avalma, dar măcar unul ar trebui să prindem și să-l aducem la viață, să facem ceva concret cu el. Este vorba și de îndrăzneala de a alege, de a face, de a începe cevaul acela care ne place, care ne înflăcărează, care ne motivează, dar să-l începem odată și să fie o alegere serioasă. Provocarea ar putea fi că ne entuziasmăm ușor, dar ne plictisim repede. Ne pierdem interesul pentru că ne atrag prea multe în același timp. Altfel, sextilul este aducător de glume, oameni spontani, noi suntem spontani. Bucuria că lucrurile se rezolvă mai cu o glumă, mai cu invitație, spontană și ea, cu o adunare între prieteni. Un alt aspect care se formează la grad perfect undeva joi-vineri, 5-6 iunie, este vorba despre sextilul între Marte în Leu și Jupiter în Gemeni. Sextilul acesta vine cu încredere, cu entuziasm, curaj de a acționa, dar cu strategie și cu imagine de ansamblu. Este un aspect bun pentru creativitate și mai ales pentru curajul de a ne exprima creativ, artistic. Ne facem mai îndrăzneți în a arăta lumii ce creăm și de ce suntem capabili. Impresionăm, ne crește popularitatea, vizibilitatea. Suntem mai curajoși să ne jucăm rolul acesta de oameni care inspiră, care îi motivează pe alții, care influențează. Sextilul accelerează și procesul de învățare, de asimilare de informații, mărește viteza de reacție verbală. Dacă suntem și atenți, desigur, la context, la dialog, la cuvinte. Avem și o încredere în faptul că vom reuși, că avem noțiunile și știința și capacitatea fizică necesară să ne descurcăm. Dacă nu singuri, atunci îi convingem pe alții să ne descurce, să ne ajute, să facă lucruri pentru noi. Provocările aspectului sunt totuși faptul că luăm decizii și acționăm impulsiv de dragul de a arăta, de a fi primii, de a fi peste alții. Avem și o încredere și un ego exagerate, cine mai este ca noi zilele acestea. Și dacă toți gândim așa, atunci sextilul acesta nu mai vine cu oportunități. Cu Jupiter întotdeauna lecția este aceea de a păstra măsura lucrurilor. Pe 6 iunie Venus trece în semnul Taurului. Urmează o perioadă în care simțim nevoia să ne stabilim și să ne stabilizăm relațional, financiar,
Tot ce ține de confort, plăcere, siguranță, capătă greutate și o mai mare importanță. Vrem să știm pe ce ne bazăm, pe cine ne bazăm, cine ne este alături, ce construim, cu ce anume construim, ce ne permitem. Și culmea e că vrem să ne permitem multe cu Venus acolo în Taur. Vrem confort, bunăstare, calm, viață frumoasă. Taurul este de altfel semnul care caută stabilitate și plăcere durabilă și nu agitație de moment. Așa că influența lui ne împinge să fim mai selectivi cu oamenii din jur, cu ce cumpărăm, cu ce acceptăm de la ceilalți. Vrem ce este bun, ce rezistă, ce are sens. E ca și cum ne calibrăm din nou simțul valorii pe toate planurile. În relații începem să apreciem gesturile simple, constante și sincere, reale și frumoase. Nu ne mai impresionează vorbele frumoase decât dacă ele sunt sprijinite pe fapte. Vrem dovezi, vrem siguranță, vrem apropiere reală. Dacă o relație este nesigură sau dă semne că nu ne face bine, este tot mai greu să o tolerăm. Financiar, regândim felul în care cheltuim, bineînțeles, devine mai important să investim în ce ne aduce confort pe termen lung, pe ceva solid. Poate fi un spațiu frumos, o rutină sănătoasă, un plan clar. Nu mai aruncăm bani pe lucruri doar pentru că așa dă bine. Căutăm valoare și nu spectacol. Prin urmare, intrarea lui Venus în Taur este o chemare la calm și consistență și ne aduce cu picioarele pe pământ. Spre sfârșitul săptămânii, între 7-8 iunie, se formează un careunte între Lună, Venus și Pluto retrograd, cu Luna în Scorpion în opoziție cu Venus în Taur. Vorbim despre atașament în relații, în obiceiuri, vorbim despre posesivitate, despre dificultatea de a renunța, de a ceda, despre insistențe nocive, distrugătoare, despre control în relații, în valori. Dramatizăm, firește, avem o lună în Scorpion, avem și un Pluto acolo în poveste, insistăm, suferim, ne enervăm, însă toate acestea ne forțează să gândim dincolo și mai presus de obsesii și de încăpățânări. Pentru că doar așa va veni calmul, așa vom prinde sensul a ceea ce se întâmplă, prin detașare, prin așezare sau cu o masă bună, cu multă hidratare, sport, mișcare. Nervii și tensiunile până la urmă epuizează corpul. Așa că încercăm să înțelegem și poziția celuilalt, să ascultăm și varianta altora, să le dăm și altora ce este de drept al altora. Un alt aspect frumos, aș zice, depinde cum reușim să-l speculăm, este conjuncția formată duminică pe 8 iunie între Mercur și Jupiter în Gemeni. Ni se dezleagă limbile pe această conjuncție, se activează mințile, efectul poate fi similar cu cel de cofeină. Prindem ideile, prindem noțiunile rapid, memoria este foarte bună, mai bună ca niciodată. Nu avem pauze nici la vorbit, avem toate vorbele la noi, suntem convingători, fie pentru că avem toate argumentele, fie pentru că plictisim cu cât vorbim, astfel încât celălalt cedează. Este un aspect foarte bun pentru comunicare sub orice formă și pentru oricine și mai ales pentru aceia pentru care de regulă comunicarea nu este punctul forte. În cazul acesta, conjuncția îi activează verbal, le pune cuvintele pe vârful limbii, numai bune de aruncat către lume. Reversul medaliei este că suntem mai guralivi, mai agitați, mai extrovertiți. Vom vorbi mai mult decât este cazul sau mai mult decât gândim sau sărind de la o idee la alta, dintr-un loc într-altul, îi cam buimăcim pe ceilalți. Poate să devină totul foarte euforic, accelerat, pe repede înainte, superficial.
Adică pe cât de genii devenim, pe atât de împrăștiați și repeziți putem să fim. Tranzitele lunii pentru săptămâna 2-8 iunie. Luni, în data de 2 iunie, luna trece în Fecioară și aduce energie practică, organizatoare și critic-constructivă. Este o zi potrivită pentru ordine, dar acolo unde este nevoie. Fie că vorbim la birou, în gânduri, în planuri, în relații. Avem mai multă răbdare să verificăm detalii, să reparăm ce am tot amânat, să ne facem liste cu ce contează cu adevărat. Apare o nevoie crescută pentru eficiență. Încercăm să ne folosim timpul cu rost și cu folos și să avem niște rezultate. Putem simți o ușoară iritare față de lucrurile făcute pe jumătate sau față de persoane care nu au intenții clare sau care nu știu ce vor. Asta nu este o zi pentru visare, ci pentru structură, pentru curățenie interioară și exterioară. Așadar, să ne verificăm programul, să scăpăm de ce este inutil și să finalizăm ceva început. Este o energie numai bună ca să începem săptămâna. Marți, 3 iunie, luna în Fecioară intră în conflict cu Soarele și Mercur în Gemeni. Careul cu ambele planete creează o tensiune între nevoia de ordine și eficiență și impulsul de a comunica rapid, de a explora idei noi sau de a ne dispersa. Putem simți un blocaj posibil între dorința de a face lucrurile cum trebuie și tendința de a ne risipi în prea multe direcții sau de a vorbi fără filtru și mai grav. Ca recomandare, să fim atenți la ce spunem și la ce se vorbește. Aspectele, deși tensionate, ne ajută să organizăm informații, să clarificăm planuri sau să rezolvăm sarcini care necesită și logică și comunicare. Dacă ne prioritizăm timpul, putem transforma ideile evident și firesc în acțiuni concrete. Să punem ordine în proiecte, să verificăm, să corectăm documente, să discutăm ca să clarificăm neînțelegeri. Și să evităm totuși să ne lăsăm copleșiți de multitasking. 1-2 sarcini importante sunt suficiente. Miercuri, 4 iunie, dimineața este numai bună pentru a organiza, a corecta sau a finaliza sarcini practice, dar să evităm să ne pierdem în detalii. Schimbările neașteptate pot aduce beneficii. După amiază, focusul se mută pe relații, clarificăm neînțelegeri cu cineva și mai ales cu răbdare, dar să fim atenți la deciziile impulsive legate de bani sau angajamente. Seara sunt favorizate discuțiile profunde care pot rezolva neînțelegeri mai vechi. Joi, 5 iunie, luna în Balanță formează trigon cu Soarele în Gemeni și creează o energie favorabilă comunicării, relațiilor și echilibrului în relații sau echilibrului cu noi înșine și cu ce avem noi de făcut. Trigonul încurajează colaborarea, schimbul de idei și găsirea de soluții care să mulțumească pe toată lumea. Este un moment propice, bineînțeles, pentru a socializa, a negocia sau a clarifica neînțelegeri, exact cum spuneam. Putem rezolva conflicte în relații prin dialoguri deschise sau putem face progrese în proiecte care implică parteneriate, se bazează pe parteneriate. Este un moment bun pentru a ne exprima ideile clar, pentru a semna acorduri sau pentru a planifica acțiuni sociale. Deciziile luate acum tind să fie echilibrate și bine primite. Așa că să profităm de această zi pentru a ne conecta cu ceilalți, iar o conversație sinceră poate aduce rezultate surprinzătoare. Vineri, 6 iunie, luna în Balanță formează sextil cu Marte în Leu, ceea ce impulsionează acțiunile curajoase și exprimarea încrezătoare, iar trigonul între Lună și Balanță și Mercur în Berbec facilitează dialoguri clare și soluții rapide. Opoziția cu Chiron însă poate aduce la suprafață nesiguranțe
sau răni legate de felul în care ne percepem în raport cu ceilalți. Riscăm să ne implicăm în discuții aprinse sau ne simțim expuși doar pentru faptul că primim critici. Dorința de a menține armonia poate masca frustrări sau teama de a nu fi acceptați. Introspecția ar putea fi o soluție și ne-ar putea ajuta să depășim astfel de blocaje. Așadar, să ne așteptăm la conversații importante, la negocieri eficiente, dar și la decizii care ne scot din zona de confort. Putem face pași clari, concreți în proiecte care cer curaj și este un moment bun pentru a ne exprima ideile cu fermitate, pentru a clarifica neînțelegeri sau ca să luăm inițiative în proiecte personale. Dar atenție din nou la impulsivitate. Sâmbătă 7 iunie este o zi intensă, marcată de emoții profunde, dorințe puternice și conflicte legate de valori sau control, vorbeam la începutul discuției noastre. Emoțiile pot fi copleșitoare sau devin din ce în ce mai copleșitoare, ducând la reacții impulsive și la confruntări. Riscul este să ne agățăm sau să tot încercăm să ne străduim să ne agățăm de o putere pe care o avem, să controlăm oameni sau situații sau să ne lăsăm prinși în dispute legate de bani, de valori sau de intimitate. Nesiguranțele pot ieși la suprafață, bineînțeles, complicând relațiile. Cu toate acestea, este o zi în care putem să lămurim ce vrem cu adevărat în relația cu ceilalți sau în relația cu propriile noastre valori. Energia ne susținem să facem schimbări profunde, să fim sinceri cu noi, sinceri și cu ceilalți și să ne eliberăm de niște tipare, de niște modele pe care le repetăm, care nu ne ajută. Duminică 8 iunie, provocările apar din nou în zona de relații și în luarea deciziilor. Ce simțim nu se aliniază prea ușor cu ceea ce gândim. Este o zi în care am putea simți că vrem ceva, dar ne purtăm și vorbim altfel decât ceea ce simțim. Chiar dacă nu este comod, ziua ne provoacă să fim sinceri din nou și dacă acceptăm că este ok să nu avem toate răspunsurile sau că nu totul are sens imediat, putem descoperi o direcție mai potrivită pentru noi. Perioadele de mers în gol al lunii pentru săptămâna 2-8 iunie. În 2 iunie, între ora 2 și 37 de minute și ora 6 dimineața. Pe 4 iunie, între 14 și 11 minute și 16 și 39 de minute. Pe 7 iunie, între 4:04 minute și ora 5 și 23 dimineața. Să trecem la ce ne interesează cel mai tare, la previziunile pentru fiecare semn în parte. Așadar, ascendent, soare și luna în Berbec. Energia ta verbală este debordantă, drag nativ Berbec, mai mult decât oricând. Tu ești oricum vorbăresc, dar nu știu când ai fost atât de vorbăresc și dinamic. Desigur, o notă de autocontrol, de înfrânare se simte acolo și ești conștient de ea. Adică nu ești chiar așa de neoprit și asta te ajută să rămâi vigilent și atent la ce vorbești tu, la ce se vorbește în jurul tău. Nu-ți pierde capul, nici firea, nu da drumul la vorbe sau la ceva scris de mânuța ta până nu verifici, până nu calculezi, până nu te mai gândești încă o dată, până nu îți măsori cuvintele. La urechea ta ajung multe acum și noutăți și tot felul de discuții și nu toate sunt așa de vibrație înaltă. Posibil vin din zona profesională, de la birou și tot de aici vin și multe directive, multe sarcini, treburi care presupun fie multă maculatură, hârtii, acte, rapoarte, fie multe întâlniri de lucru, telefoane, mesaje, drumuri.
De la serviciu fugi la ședința cu părinții sau te învoiești câteva ore să ajungi la un curs sau nu vrei să ratezi nici întâlnirea cu amicii tăi și toate astea nu se mai termină. Așa că dozează-ți bine energia pentru că săptămâna abia începe. Știu că ți-e greu să le iei pe rând și să le iei mai încet, dar străduiește-te. Ieși puțin din tiparul acesta heirupist. Preț de câteva zile măcar, străduiește-te să iei lucrurile mai metodic, mai așezat. Și s-ar putea să descoperi un fel de a face lucrurile altfel și eliberator pentru tine. Și notează-ți ideile care îți vin, nu le mai lăsa să se piardă, notează-ți discuții esențiale, date, cifre, nu te mai baza că îți aduce altul la minte. Fii puțin mai meticulos. Nu-ți stă în fire, dar măcar încearcă. A doua parte a săptămânii pentru tine chiar ar putea fi excelentă să-ți expui o lucrare, să comunici ceva, să transmiți un conținut. Este un moment foarte bun să închei o înțelegere cu cineva, desigur cu atenția cuvenită la tot ceea ce este scris între voi. Talentul este puternic activat, îți este de ajutor dacă ai ceva de redactat, de scris, de expus, dar poate ieși puțin din registrul obișnuit, din discursul tău uzual. Încearcă și în alt fel, o altă temă, o altă abordare, un alt ton. Explorează și exploatează-ți la maxim aptitudinile artistice, oratorice. Ai niște configurații care îți dau câștig de cauză, poți să ieși pe plus, să ai ceva de câștigat, mai ales pe zona aceasta de comunicare, de verbalizare. Bucură-te de ceea ce creezi, ai încredere într-o creație a ta sau la care ai contribuit și mai ales asigură-te că este originală, că îți aparține, că din greșeală nu ai luat un concept, o formulare de la cineva fără să vrei sau citează sursa sau fii puțin atent și la faptul sau la situația că alții s-au inspirat de la tine, că au luat ceva din ideea ta. Nu vorbim despre plagiat, Doamne ferește, dar se pot descoperi niște realități surprinzătoare în sensul ăsta. Și poate reflectezi și la niște relații mai echilibrate, mai pacifiste cu cineva anume. Aș zice că poate fi partenerul, dar poate fi și cineva mai tânăr, un copil. Cumva, adică ar trebui să pregătești un teren până la un moment dat, când pot apărea niște zile mai încărcate, poate cu niște teste de dat, de susținut, tocmai în relații. Ascendent, Soare și Luna în Taur. Dragă Taur, o plăcere a ta, o pasiune căreia te dedici cu toate simțurile tale necesită concentrare, focus pe detalii, pragmatism, dar asta nu înseamnă că aici trebuie să dai totul, că doar asta contează sau că aici trebuie să rămâi tu agățat. Măsura valorii tale nu este dată neapărat de perfecțiunea creației tale, cât de emoția și starea pe care această creație le transmite. Ceea ce creezi tu, un proiect, un copil, o relație cu cineva, este o componentă importantă în viața ta și îți dă un sentiment de stabilitate, de siguranță și el trebuie să fie bine clădit, bine crescut, pe fundamente solide, dar nu trebuie să fie și perfect sau nu mereu. Nu te identifici, dragă Taur, cu ceea ce zămislești tu în forma cea mai perfectă, să zicem. Punctele tale forte sunt mobilitatea, versatilitatea, forța de a te adapta, de a conecta oamenii între ei, de a le vorbi în felul lor, de a-i ridica la nivelul tău. Oricum se schimbă ceva în zilele care urmează, în felul cum vezi lumea, cum te vede lumea pe tine, în felul cum te porți, cum te arăți, cu ce te arăți, un veșmânt nou, o podoabă, o nouă îndeletnicire sau un nou tu. Poate te desprinzi de niște idei, ești din esența lucrurilor, din ceva prestabilit și fix și privești imaginea așa mai de sus, mai în perspectivă, mai altfel.
Zilele acestea poți să scoți ceva din munca ta, dintr-o relație, dintr-o creație a ta, gândind și făcând lucrurile mai lejer, mai flexibil. Dacă ești mai adaptabil, mai intuitiv, senzorial, adică ceea ce faci trebuie să-ți aducă înainte de toate plăcere, ușurință, lejeritate, trebuie să fie o combinație între minte analitică, spirit practic, intuiție, sentiment, senzație, încredere, bucurie, adică un amestec din toate acestea. Bucură-te de proces în sine, nu doar de produsul care iese de aici, bucură-te de lejeritatea și satisfacția și pacea pe care ți le aduce munca în sine și mai puțin de rezultatul și perfecțiunea pe care le urmărești cu întârziere în perioada aceasta. Da, raționamentele, calculele, logica te ajută și te ajută mult, dar zilele acestea poate simți și tu că sunt exagerate și exagerarea aceasta te privează exact de ceva foarte important pentru tine, de trăiri, de inspirație, de însăși bucuria creației. Energia ta poate fi canalizată mai mult către echilibrare decât către atingerea sentimentului de plinătate și posesiune. Îndreaptă-ți relația cu cineva de acasă, copil, părinte, partener sau chiar cu spațiul în sine, cel de acasă. Mai aprinzi o lumânare parfumată, mai pui o floare în vază, mai oferi un zâmbet, o vorbă bună. Din fericire, acolo undeva în sinea ta, în mintea ta, în corpul tău, se produce un mic declic, subtil. Poate fi o senzație de sete, o ușoară durere, un ușor dezechilibru fizic, o mică piedică într-o relație, dar se simte și nevoia unei meditații, a unei rugăciuni. Semn că cele două naturi ale tale cer să fie armonizate, cea vizibilă cu cea invizibilă, corpul și spiritul, tu și celălalt. La ce bun o viață perfectă și cu de toate și să dai frumos în afară dacă tu nu ești una cu tine sau cu cel de lângă tine. Trecem la ascendent, soare și luna în Gemeni. Ai un potențial extraordinar și atât de multe posibilități de manifestare și un impact atât de puternic asupra lumii, încât nu înțeleg de ce tot lași tot felul de mici hopuri să te înfrâneze. Casă, menaj, program, familie, rutină, cuvinte scoase la întâmplare. Sunt multe în zona asta, într-adevăr, dar vezi că pe multe ți le-ai și atras, le-ai și vrut și te-ai devotat lor. În orice loc ai fi, parcă spre tine vin toate să le pui în mișcare, să le rezolvi, să le descurci. Pe de-o parte, este de înțeles. Poți să faci atâtea cu mânuțele acelea două și poți și mai multe cu mintea sau din vorbe. Ești dibaci, îndemânatic, isteț, dar vezi că toate trebușoarele acestea pe care tu le tot aduni și ele se tot adună. Și la un moment dat, evident că nu vei mai putea. Și cam așa se petrec lucrurile de multe ori. Nu este o întâmplare, este un tipar. Este ceva ce faci tu mereu, deși știi că nu este bine, că nu-ți face bine și că te aduce mereu în aceea stare de extenuare, de epuizare și fizică și mentală. Și ajungi la senzația aceea că pedalezi în gol, că dai din picioare și alții te trag de haine înapoi și că înaintezi foarte încet. Tabieturile și rutina de acasă, da, trebuie să-ți dea senzația că ești safe, că le ai pe toate ordonate și adunate, că știi ce să alegi, de unde să alegi. Dar vezi și câte sunt de ordonat și cum le ordonezi și cum jonglezi tu cu toate acestea care sunt foarte multe. Și nu este doar despre interacțiuni sau despre muncă fizică, ci și despre emoții, frământări, îndoieli, adânc fixate, despre ce spui, cine ești, cum faci lucrurile, cum faci tu lucrurile altfel decât alții. Și cumva zilele următoare, săptămâna care vine, te cam plângi așa de toate cele.
soțului, soției, faci morală copiilor, te hotărăști greu, te faci înțeles și mai greu, te răzgândești, pricepi greșit niște vorbe sau alții pe ale tale. Însă, dacă nu te mai uiți cum fac alții, ai să vezi cât de bine le faci tu pe toate ale tale, mai ales că este doar o impresie că alții fac ce tu nu poți. Ai putea să-ți dirigezi mintea asta genială și energia asta uriașă altfel și să nu mai lași lucrurile mărunte, o vorbă, o hârtie, o factură, un comentariu, spuneam, să-ți stea în cale, să-ți blocheze vibe-ul ăsta puternic pe care tu îl ai acum și de care ar trebui să profiți la maxim de el. Ești în casă, plimbă-te, aproape, departe, oriunde, cu un prieten, cu o gașcă, cu cineva de acasă. Stai de vorbă despre muzică, despre copii, despre știri, despre modă, despre sport, orice subiect agreați de comun acord să discutați. Pune-te în armonie cu tine, cu un prieten, cu cineva din familie, din neam, deconectează-te. Regăsește-ți fericirea aceea ta de copil, de pasionat de viață, de oameni. Regăsește-ți oamenii, aceia care sunt ai tăi. Joacă-te, glumește, cântă, voce ai. Dacă nu-ți vine a cânta, vorbește, scrie, voce ai. Regăsește-ți pasiunea și regăsește-ți iubirea, că este artă, că este o relație, un om, o ființă vie. Lasă gura în gura lumii, ia-te după a ta, ține minte că realitatea este așa cum ți-o faci tu și cum vrei tu să o trăiești. Abia atunci vei fi în pace cu tine. Ascendent, soare și luna în rac. Dragă nativ rac, oricât ți-ai dori tu să te ascunzi de ochii lumii, viața te scoate din casă sau din ale tale. Și ceva acolo nu se leagă între emoție și gând, între simțire și rațiune. Fie ai de spus ceva, de comunicat multe informații, noțiuni, un întreg bagaj de cunoștințe pe care le-ai strâns, le-ai pregătit, le-ai scris undeva și nu reușești să le exprimi așa cum te-ai așteptat, așa cum ai anticipat. Poate o chestiune între tine și cineva din mediul tău, coleg, rudă, dascăl, trebuie neapărat lămurită, rezolvată, clarificată, exprimată, măcar dacă nu încheiată. Și emoțional încă nu te simți tu pregătit să pui un punct pe i sau să zici de-a dreptul ce ai de zis. Poate nu găsești vorba cea mai potrivită sau altul nu-ți spune exact ce vrei tu să auzi, nu-ți dă asigurări sau chiar te rănește cu o vorbă. Însă trebuie să ții cont și să nu uiți nicio clipă că nu este despre tine. Poate că este despre acest altul. De ce să te agiți tu? Sau nu te simți tu sigur de ceva ce știi, parcă nu ți-ai făcut toate temele, parcă mai trebuia ceva, o virgulă, un punct, o idee în plus, dar să știi că nu este decât o chestiune de percepție sau un test de încredere, de credință. De încredere în tine că dacă mai lași lucrurile puțin și în voia lor, s-ar putea să fie mai bine așa până într-un final. Nu te lăsa copleșit de vorbe, de situații, de oameni de tot felul sau de un anume fel, mai negativ așa. Nu mai tot lăsa gândurile acelea care vin de avalma în mintea ta să-ți inunde și sufletul. Fă o listă cu ce te apasă greu sau cu ce te sperie. Scrie despre tot ce simți. Dacă le scrii, s-ar putea să nu mai pară atât de grav totul. Grăiește, exprimă, fă ordine într-o relație de familie, într-o relație mai pe sufletul tău, lămurește, explică, scoate la lumină tot ce știi, tot ce ai în minte, pe suflet. Înțelegi tu, eliberează-te, adică. Paradoxal este că atunci când vorbești despre emoțiile tale, parcă atunci și reușești să le controlezi. Ai atâta lumină în suflet și ești un om atât de bun și cunoști de toate și dacă ai reușit să ieși din fricile și din ezitările și din zigzagurile acestea ale minții tale, ai vedea și ai simți și tu cât de multe știi. Și atunci ai putea să vezi și o oportunitate, o șansă, ceva frumos și îndrăzneț, un sentiment profund,
Poate acolo unde lucrezi, poate la un client, la un părinte, un prieten, un protector. Vei vedea că începe să se schimbe un plan, o atmosferă. Oamenii îți și zâmbesc, îi vezi și tu pe ei cu alți ochi. Totul ține de cum simți, de starea pe care o ai. Nimic nu este definitiv până la urma urmei. Nu la personal tot ce vine din afara spațiului tău, vorbe, întâmplări, păreri fondate, superficiale. Conectează-te cu tine, cu locul tău, cu familia ta, chiar dacă unii membri sunt mai aproape, alții sunt mai departe, nu contează distanța. Importantă este vibrația, important este sentimentul. Sunt oameni până la urmă care te coboară și alții care te ridică. Tu de care ai nevoie. Trecem la ascendent, soare și luna în leu. Dragă nativ leu, ceva început sau promis recent legat de planuri, oameni, afaceri, vine cu o notă de plată sau cu un trofeu. Depinde cum privești. Întotdeauna ai cel puțin două opțiuni. Dacă te concentrezi prea mult pe aspectele materialiste și mărunte ale cotidianului, nu mai poți zări soarele dincolo de ziua de mâine. Iar dacă ai în vizor prea multe perspective, pierzi detalii importante ale prezentului. Și nu doar detalii, ci și o mână întinsă. Care mână întinsă poate să nu vină cu surle și trâmbițe și elogii la adresa ta, așa cum ți-ar plăcea. Poate că ajutorul vine deghizat mai degrabă într-un amic, într-un părinte, într-o propunere, o veste, un premiu. Ideea este că poți primi și ideea este să știi să primești ce ți se oferă și să vezi și de unde primești și să primești așa cum vine, să prețuiești, să-ți însușești valori, viziuni, posibilități și să lași și tu de la tine, să dai și tu ceva, atenție, înțelegere. Este așa un schimb de valori care pe tine te poate scoate câștigător. O părere a cuiva pe un subiect care te intrigă se lasă așteptată. Poate pentru celălalt sau ceilalți, depinde cât se învârt în jurul tău, altele sunt importante acum și asta poate că nu-ți convine. Chiar dacă sunt multe despre tine, nu totul este despre tine. Și nu totul este împotriva ta. Unii au pur și simplu alte direcții, alte planuri, alte interese. Nu totul este o competiție, iar un dezacord cu cineva sau o nepotrivire cu o împrejurare poate să vină cu ceva, cu un câștig, cu ceva benefic săptămâna aceasta, dacă privești și din colțul opus al ringului, dacă pricepi ce se petrece și dincolo de regulile fixe ale jocului, mai departe de decorul concret. Printr-un schimb de informații vorbite, scrise, o înțelegere, un formular, o discuție, pe cale amiabilă, bineînțeles, cu strângeri de mână, cu înțelegere, cum altfel, se poate rezolva ceva. Dar trebuie să faci și tu ceva. Nu trebuie să fie cu luări de poziție și gesturi ostentative. Lucrurile pot fi și relaxate, umane, prietenești. Apoi, un examen oral, scris la școală, un permis auto, sunt probe care pot fi trecute cu brio. Aptitudini ai, șanse sunt. Trebuie doar concentrare și încredere. Și pare că începi așa să îmbraci un rol de motivator, de personaj care inspiră, care insuflă curaj. Cuvintele tale pot crea legături între oamenii de lângă tine, pot aduce echilibru. Poți găsi cele mai cordiale expresii, cele mai inspirate declarații, doar să nu fie exagerate și să fie sincere. Vorbele pot să fie înflăcărate, pasionale, dar ai grijă să nu ardă, să nu sufoci, să nu ceri prea mult de la celălalt. O relație de serviciu sau de parteneriat sau o chestiune legată de reputație, de faimă, se cer abordate mai degajat, mai obiectiv, mai detașat, mai ales pe final de săptămână. Una este ce-ți dorești tu și te coafează pe moment și alta este ce-ți trebuie ție în perspectivă.
Una este ce dă bine și alta este ce ți încălzește ție inima la sfârșitul zilei. Adică oamenii aceia cu care defilezi tu, ce înseamnă ei pentru tine, dar tu pentru ei, ce te motivează? Aplauzele lor sau ceea ce vă ține pe voi legați? Trecem mai departe la ascendent, soare și luna în Fecioară. Săptămâna începe cu atenție crescută a ta la detalii, mai ales în ceea ce privește imaginea ta și modul în care te prezinți. Vrei să fii perceput ca o persoană foarte organizată, capabilă, care repară, vindecă, perfecționează oriunde se află, bineînțeles. Ai mai multe proiecte în derulare, în paralel, totul se mișcă rapid, cu multe idei și sarcini simultane, cum altfel. Astfel că nu este de mirare că poți simți o presiune care devine tot mai mare, considerabil. O presiune cum că trebuie să știi, să vorbești în stânga și în dreapta, să găsești formule, să rezolvi pe toată lumea, să ții minte toate datele, detaliile, locurile, persoanele. La suprafață așa, tu încerci oarecum să rămâi calm și să ai totul sub control, dar mintea ta este pur și simplu copleșită de tot ce mișcă în jurul tău și te angrenează și pe tine. Și s-ar putea să ai senzația că nu mai poți, că nu mai știi, că te miști încet, că mintea îți merge încet și acest consum emoțional, bineînțeles că te epuizează. Unele discuții pot deveni interminabile în zona profesională despre cine trebuia să facă și nu a făcut, cât de bine sau cât de greșit a făcut un lucru, despre cum era mai bine, pe cine trebuia să asculți sau să nu asculți și devii critic, exigent, începi să te plângi de ceilalți. Și uite așa ajungi într-un punct în care este necesar să te oprești puțin, să te reorganizezi, să te aduni, să alegi ce este esențial, să faci o recapitulare, să te refocusezi. Ai nevoie de claritate, de control emoțional și ai nevoie să pui în ordine alfabetică sau cronologică sau pe categorii cele 1000 de sarcini, 1000 de treburi, informații, oameni cu care lucrezi tu în același timp. Fă pauze scurte și dese și ieși puțin din ritm ca să te recentrezi. Performanța nu vine dintr-o agendă încărcată la refuz, ci dintr-una centrată pe esențial, pe ce este prioritar. Încearcă să începi săptămâna cu vitaminele luate și cu orarul simplificat. Poate cer un sprijin ca să poți să-ți rezolvi alte probleme care apar din mers. Lasă pe cineva să se ocupe de partea de interfață, clienți, apeluri, dosare, solicitanți, copii, mașini, deplasări, câte și mai câte, pentru ca tu să-ți poți trage sufletul puțin și să te poți ocupa de treburi care sunt chiar urgente în această perioadă și care sunt chiar mai importante decât orice altceva acum. Și așa poți face loc unei oportunități profesionale care îți poate aduce o satisfacție materială sau propui tu niște idei și ceilalți te ascultă în sfârșit, mai ales dacă ai mesaje legate de eficiență, de randament, chiar și de estetică, chiar și soluții diplomatice. O minte odihnită zbârneie și identifică mult mai rapid o soluție, un tratament. Finalul de săptămână îți cere să fii flexibil și chiar transformator. Oricât de confortabilă și comodă ți s-ar părea o situație la muncă sau un obicei sau o relație cu un coleg, dacă ea nu este una sănătoasă pentru tine, poate este cazul să faci ceva. Un schimb de program, un schimb de tură sau pur și simplu muți un birou, o masă, orice schimbare, orice mutare. Trecem la ascendent, soare și luna în balanță. Săptămâna începe cu momente în care ai senzația că te trage ceva înapoi, se repetă lucruri, mai ales raportat la o relație cu cineva sau la relația cu tine personal. Este ceva care te duce din nou în nevoia de confirmări, încurajări, motivări pe care până la urmă și de fapt tot la tine le găsești.
Mintea ta este plină de întrebări despre sens, direcție și ce ar trebui să faci mai departe. Este o avalanșă de idei, de informații, poate chiar oportunități care te împing să gândești altfel, să ieși din tipare, să explorezi. Doar că este cam așa. Mintea fuge înainte, iar sufletul rămâne blocat undeva, la ziua de ieri, la ceva din trecut. Și asta creează o distanță între ceea ce știi și ceea ce știi că trebuie să faci și ce te simți tu în stare să faci. Și nu ai cum să ieși de acolo decât privind direct la ceea ce simți și vorbind. O dorință, o nevoie, o afecțiune pentru cineva, o durere se exprimă și în cuvinte, nu doar în gesturi. Relațiile capătă nuanță, profunzime și sens atunci când și comunici despre ceea ce simți. Pentru că așa pot apărea conversații care deschid orizonturi, idei care inspiră, oameni care te provoacă să vezi viața altfel, să-ți echilibrezi nevoile personale cu realitățile și limitele din relații. Poți simți că cineva apropiat devine distant, rece sau greu de citit. Ai nevoie de apropiere, însă celălalt pune niște ziduri, te evită, iar asta te poate face să te îndoiești de tine sau să te întrebi dacă nu cumva tu ai o problemă. Dar tocmai aici poate apărea oportunitatea să ceri ceva, să exprimi clar ce gândești, ce vrei, fără să mai fugi de reacția celuilalt. Poți să întâlnești rezistență de cealaltă parte, dar ea te ajută să fii și mai ferm și mai convingător în fața celuilalt. Poate fi și o ambiție sau un impuls pasional care poate revitaliza relațiile existente sau poate deschide calea către una nouă, mai autentică. Este un moment bun pentru conexiuni profunde, deloc superficiale, adică este momentul pentru genul acela de interacțiuni care te inspiră, te transformă în bine. De altfel, relațiile sociale sau de grup îți pot da ocazia să te implici în ceva cu sens, un proiect, o cauză, o echipă. Ai susținere dacă vrei să lansezi o idee, chiar și să iei o inițiativă într-un cerc de oameni. Weekendul, în schimb, te găsești într-un dezacord puternic cu partenerul pe subiecte de finanțe, cheltuieli, împrumuturi, implicare în relație, adică cine cu cât s-a implicat. Aveți păreri diferite, unul zice că s-a implicat mai mult, altul mai puțin, unul vrea unde e mai frumos și mai luxos, altul ține cu dinții de economii, sau vorbim de niște gelozii, de gesturi de posesivitate, de atașamente puternice, încăpățânări care vă supără relația și care vă supără pe amândoi deopotrivă. Evident, ajută detașarea, ajută să te îndepărtezi de tot ce promite a se transforma într-o dramă. Diplomația este arta compromisului, nu? Dar poate fi și o coreografie a relațiilor umane unde, deși suntem diferiți, putem dansa totuși împreună fără a ne călca reciproc pe bătături. Trecem la ascendent, soare și luna în Scorpion. La începutul săptămânii, presiunea socială sau obligațiile tale față de grupul sau comunitatea ta pot să intre în conflict cu interesele tale personale, în special cele legate de bani, de datorii sau resurse deținute la comun. Poate ai investit prea mult în alții sau în viziunea și proiectele financiare ale altcuiva și ai primit înapoi prea puțin, raportat la cât ai dat tu. Se activează în orice caz, subtil, dar puternic, nevoia de a reevalua toate aceste aspecte, de a vedea ce ai dat tu, cât ai dat tu și cât ți-a ieșit ție. Îți revizuiești poate implicarea într-un grup al tău sau într-un proiect comun, poate revii asupra unei idei vechi, a ta, a altuia, a amândurora. Nu contează care, până la urmă, nu contează care nu a fost speculată la timp sau în mod corect sau nu la prețul corect.
Ai putea și să negociezi un contract mai bun, să cere o plată corectă sau să valorifici ceva ce până acum mi părea blocat. Activitățile în care ajuți, repari, optimizezi sau coordonezi îți pot aduce profit, apreciere, avantaje. O abilitate obișnuită a ta poate fi pentru alții extrem de folositoare, astfel că o poți monetiza, dar și tu trebuie să te miști, să faci ceva, să îndrăznești, să te agiți un pic, să fii organizat, practic și eficient. Te pricep la toate astea. Fii receptiv și la propuneri, mai ales venite din partea unora cu care ai mai lucrat sau ai împărtășit la un moment dat niște viziuni. Chiar dacă par neinteresante sau presupun așa niște sarcini plictisitoare, repetitive, o rutină sau că trebuie să reiei niște pași și nu prea ai tu chef. Propunerile acestea pot ascunde totuși niște colaborări durabile sau niște surse de venit consistente sau dacă nu sunt consistente, măcar constante. Poate fi și o activitate mai de culise, un proiect freelance, o colaborare discretă sau pregătirea unui proiect cu cineva și de care lumea nu trebuie să afle chiar acum, nu în această fază. Fii atent însă la ce spui sau promiți, nu promite ce nu poți susține. Fii atent și la ce ți se promite ție. S-ar putea să nu primești toate informațiile de la cineva, voit sau nevoit. S-ar putea să ți se ascundă niște detalii extrem de importante. Mare atenție! Mai bine ferește-te de propunerile, de ideile grandioase, superbe, de ceva prea frumos ca să fie adevărat. Finalul săptămânii poate să vină cu trăieri foarte intense, pricinuite de cineva sau de o situație din familie. Un moment care scoate niște probleme vechi de undeva dintr-un dulap, o discuție incomodă despre bani sau despre obligații comune nerespectate. Sau cineva se plânge că este neglijat, neiubit, neprețuit sau că te dedici altora, lumii întregi și mai puțin cuibului tău. Se pot aduce reproșuri de ambele părți, dar ține mai mult de reacțiile de moment. Pentru că, dincolo de ele, dacă sunt controlate și dacă nu se merge pe confruntări dure și vorbe răzbunătoare, se pot înlămuri lucruri apăsătoare care au erodat relația. Poate fi un weekend foarte liberator în relația cu celălalt în acest sens și poate totul se transformă într-o lecție despre cât de profundă și permanentă poate fi legătura ta cu cineva din jurul tău. Ascendent, Soare și Luna în Săgetător. Dragă nativ Săgetător, întâlniri, discuții, neînțelegeri, înțelegeri, toate sunt prezente în peisajul tău încă de la începutul săptămânii. Poate vei fi pus în situația să alegi între doi sau mai mulți colegi pe unul singur pe care să-l cooptezi în echipa ta sau să-l promovezi. Sau ești nevoit să atragi atenția unui coleg pentru o greșeală făcută sau pentru o neatenție. Este nevoie să-l corectezi sau să refaci, să repari tu ce a greșit el. Probabil și la tine este o situație care se tot repetă, nici tu nu mai ai răbdare și tu ai pretențiile tale. Când e vorba de muncă, nu-ți place să pierzi timpul, aiurea și toți trebuie să-și facă treaba exemplar. Doar că și tu duci performanța asta la un perfecționism greu de egalat. Sau se mai poate întâmpla să te aventurezi atât de mult în munca ta încât ignori pur și simplu restul lumii, care restul lumii vrea și ea multe de la tine și ai impresia că tu ești tras în direcții opuse, că ești nevoit să performezi impecabil, pentru că astea sunt cerințele muncii. Și trebuie să fii și prezent, empatic și deschis în relații. Adică este o tensiune acolo între responsabilitățile de la muncă sau imaginea ta publică și nevoile celor mulți sau celor apropiați. Pentru toate acestea va trebui să găsești o cale de mijloc, nu neapărat de compromis,
va trebui să-ți ajustezi așteptările. Nici munca nu trebuie să fie mereu perfectă, nici relațiile nu trebuie să fie la fel. Exigența te poate ridica pe culmi, dar cum poți să ajungi tu acolo dacă ajungi singur? Și atunci, dacă ajungi singur, unde ar mai fi distracția? Toți facem greșeli, dar dacă nu este ceva cu adevărat impardonabil, lasă-i celuilalt o ușă deschisă, lasă-ți și ție o cale deschisă, fii înțelept. Puneți pe masă nevoile, pretențiile, dar mai cu diplomație, cu deschidere și prietenește. Discuțiile, chiar și banale, pot fi momente cheie care aduc clarificări și noi începuturi în relații. Dă voie, permite să se creeze un context de revigorare, de reapropiere, ceva spontan, să apară sau să reapară un flirt, o inspirație, o aventură în doi, ceva creativ, frumos. Altfel se văd lucrurile când ai pe cineva care merge alături de tine, nu în urma ta, cu bune, cu rele. Altfel te bucuri și tu când înveți să primești, să te joci, să iubești, fără să complici situațiile. Iar relațiile și pasiunile care se nasc acum pentru tine pot fi surprinzător de benefice pe termen lung. Pe finalul săptămânii ai putea să resimți toată tensiunea acumulată din relații și din muncă dacă ele nu au fost rezolvate. Tot ce ai exagerat în timpul săptămânii și nu numai te poate ajunge din urmă. Vrei să te odihnești și nu reușești sau vrei să te ocupi de tine, dar și alții vor același lucru, să te ocupi de ei, sunt legați de tine sau chiar depind de tine. Sau tu ai programul deja făcut pentru weekend sau perioada următoare și altcineva îți transmite pe față, mai prin alții, o schimbare de traseu. Ori poate sunt doar gândurile tale, din nou exagerate, care mai scormonesc o piedică, un motiv, o amintire. De ce să nu le trimiți la plimbare, doar dus, fără întors? Ascendent, Soare și Luna în Capricorn. Dragă nativ Capricorn, mintea începe să-ți pună tot mai multe întrebări despre sensul pe care îl are munca ta. Vrei să înțelegi mai bine ce faci, de ce faci și unde duce tot efortul tău. Te gândești că trebuie să fii mai eficient, să înveți mai mult, să comunici și mai bine, să faci totul ca la carte. Vrei să ai o direcție clară, să știi dinainte exact despre ce va fi ziua de mâine, unde sau până unde te vor duce toate eforturile tale. Vrei să știi dacă ceea ce faci are rost, dacă va avea rezultat, dacă este bine, dacă mai trebuie. Vrei răspunsuri clare, dar vrei răspunsuri clare într-o lume care se mișcă permanent în jurul tău, care te cere mereu altundeva, te trage într-o mulțime de alte direcții decât cele stabilite de tine. Însă, cum ar fi să nu mai poți să previzualizezi totul și să conteze momentul prezent? Să vezi ce poți atinge acum. Cum ar fi să nu mai umpli agenda cu date, persoane, pe ore și minute pe un an înainte? Munca ta are nevoie de un sens concret, practic, dar are nevoie acum. Poți să te întorci la o etapă, da, la un pas într-un proiect unde ceva nu a fost pe deplin înțeles sau rezolvat, dar nu ca să rămâi pe loc, ci doar ca să faci modificările necesare, după care o iei din nou din loc. Poți să revii la idei, concepte mai vechi care te-au inspirat și pentru care nu ai avut timp, însă te întorci doar ca să o alegi pe cea mai practică, să o concretizezi, să o aplici, nu să o analizezi și să o perfecționezi la nesfârșit. Dacă ai o idee, un plan, un curs, o prezentare, o postare pe internet, nu o mai rafina iar și iar, nu mai verifica fiecare detaliu pe care l-ai verificat deja de 10 ori. Nu mai amâna, pentru că ratezi momentul, pierzi timpul și pierzi resurse. Lansează proiectul, ajustează din mers, dacă este cazul. Ai încredere că vei putea completa și învăța pe parcurs, că te vei adapta cerințelor și preferințelor. Și fii atent la raportul dintre viața ta socială, profesională și mediul personal.
Negociază ceva important pentru tine zilele acestea. Timp, resurse, spațiu, ambiții personale care pot fi altele decât cele ale celor din jur. Renegociază o poziție profesională sau un contract în favoarea ta. Recapătă-ți controlul financiar și personal. Lucrează inteligent, nu doar mult. Pune accent pe valoare, nu doar pe efort. Transformă-ți resursele personale, experiență, determinare, curaj, cunoaștere, pragmatism într-un atu strategic. Pentru câteva zile, săptămâna viitoare, totul se poate învârti în jurul imaginii pe care o construiești în ochii lumii și a echilibrului dintre ce se așteaptă de la tine și ce simți tu că este corect pentru tine. Poate unele limitări sau întârzieri legate de casă, mutări, construcții, reparații, relații tensionate, cer decizii care să avantajeze și relațiile cu cei de aici, dar și scopurile tale profesionale. Stabilește-ți poziția și dorințele, atingeți țintele, țelurile, astfel încât cei de acasă să se simtă motivați și protejați de tine. Nu sacrifica pe nimeni și nici măcar pe tine. Trecem la ascendent, soare și luna în Vărsător. Săptămâna care urmează este despre reinventare și repoziționare. Toată lumea vrea ceva de la tine și tu vrei ceva de la tine, dar nu ai loc de alții. Mai ales când vorbim de distracții, vacanțe, pasiuni, bani, toate la un loc. Toată lumea își dă cu părerea, toți vorbesc, toți propun, toți vor marea cu sarea. Toată lumea vrea soluții, toți vor să le dai sugestii, idei, să vii tu cu soluția salvatoare, să-i salvezi tu pe toți. Alții nu vor distracții, dar vor să te ocupi de problemele lor. Unuia să-i asculți păsurile, pe altul să-l împrumuți cu bani, să le fii consilier financiar, marital, să-i repari, să-i vindeci. Toată lumea vine la tine. Și tu sar să-i ajuți pe toți ca un bun samaritan ce ești, te ocupi de toate, aranjamente, discuții, telefoane, amânări, întârzieri, blocaje, tot tu le rezolvi și pe acestea, gestionezi banii, planifici tot, analizezi fiecare pas, verifici conturi, vezi ce-ți permiți și mai ales ce nu îți mai permiți, analizezi la sânge până la cel mai mic leuț. Te simți tu răspunzător pentru problemele altuia și te dedici cauzei, deși poate nu este de datoria ta sau poate nu este cauza ta. Și apar inevitabil discuții fără sens, nepotriviri de viziuni, nemulțumiri. Tu vrei să lămurești și să convingi și ți se trântește o vorbă, un telefon în nas. Acum, nu știu dacă tu ești chiar foarte asaltat și nu ai încotro sau și ție îți place să pui umărul așa peste tot, pentru toți, să ai tu totul sub control, să conteze efortul tău, să-ți demonstrezi ție cât poți de mult. Adică îți cam asumi decizii de unul singur pentru toți și clar nu poți să-i mulțumești pe toți și nu poți să te mulțumești nici pe tine. Și atunci, unde ești tu în toată povestea asta? Unde mai este și despre tine? Așa că ai putea să-l implici pe fiecare în ce are de făcut. Ajuți, susții, îi înveți, mai întinzi o mână de ajutor, dar fiecare cu lecția lui până la final. Mai vezi și cât este treaba celuilalt să se ajute singur. Sau stabiliți împreună cât poți tu, cât poate celălalt, cât ai tu, cât aveți împreună, cine cu cât contribuie. Și tu ai vrea ceva, și tu ai idealuri, dorințe, vise și pentru tine vara asta trebuie să fie senzațională și să ajungi undeva unde să fie frumos și înălțător. Ai și tu proiectul tău, perspectivele tale, planurile tale cu tine. Vrei și tu să te reinventezi, să te upgradezi, să-ți găsești calmul emoțional, să-ți găsești armonia, frumosul, armonia între ce vrei și cine ești. Și atunci nu mai da ascultare tuturor. Nu te mai arunca tu să salvezi lumea. Unii vor protesta, vor insista, îți vor reproșa, te vor manevra, unele relații vor ajunge la limită, dar așa vei observa și cine te încurajează și cine te consumă. Și tot așa te vei elibera și îți vei face loc și ție.
Curajul de a fi sincer cu tine este, până la urmă, cea mai mare resursă pe care o ai tu acum. Ascendent, Soare și Luna în Pești. Cu cât sunt mai multe de conectat în spațiul tău, în lumea ta casnică, privată, cu atât iese la suprafață firea ta tipicară, sensibiloasă, dar și îndrăgită. Adică ai impresia că nu te poți conecta la energiile momentului și nu poți vedea lucrurile mai vesel, mai detașat, mai în ansamblul lor, decât dacă le stăpânești, dacă le iei pe fiecare în parte, în amănunt. Casă, nevastă, soț, copil, părinte, musafir, gazdă, toate trebuie avute în vedere și în ordine. Dacă vărsătorul vrea să-i rezolve pe toți, dar cu câte o problemă acolo punctual, tu vrei să-l rezolvi pe fiecare cu toate problemele pe care le are fiecare. Doar că felul tău de a rezolva presupune așa, să pui lupa și pe tine și pe celălalt, să cauți imperfecțiuni, greșeli făcute, posibilități imposibile. Bineînțeles că o vorbă, o glumă, simți că te vizează pe tine sau că sigur îți transmite ceva cu subînțeles, sigur autorul a vrut să zică și altceva. Sau dacă apare instant ceva, încă o deplasare, încă o discuție, încă ceva legat de un copil, imediat și automat trebuie gestionat, ordonat, controlat, iar dacă nu reușești, te învinuiești, că nu ai fost pe fază, că nu trebuia să greșești, că trebuia mai bine. În realitate, lucrurile sunt mult mai relaxate. Nu totul are legătură cu tine, nu pe toate le rezolvi tu. Nu este cazul. Adică, în loc să te bucuri și tu de cât de frumos este pe la tine, cât de palpitantă și mișcătoare este viața ta, să te minunești și tu de un copil, de universul vieții tale, tu stai și despiși de-a fiera păr toate. Ce a zis, ce a făcut, ce nu merge, de ce nu merge, cum trebuia, cum nu trebuia, cum nu este. Și poate nu-ți dai seama, dar ăsta este semn că nivelul tău de stres, de griji, de teamă a cam crescut și stă să dea pe afară. Că s-au adunat multe singure, că le-ai adunat tu, că te-ai încărcat cu ele conștient și voit. Nu mai contează până la urmă. Cert este că trebuie să faci ceva. Poate să ai mai multă încredere în celălalt, poate în providență, poate dacă ai vedea cum te îmbogățesc pe tine toate ale tale și cum fiecare părticică a vieții tale este o binecuvântare, poate și asta ar fi o soluție. Poate și trigonul de joi între soare și lună te luminează și el, concret o situație nouă legată de bani împărțiți cu cineva, o situație legată de posesiuni comune, poate fi mai bine gestionată dacă emoțiile sunt echilibrate, dacă mintea este clară și la tine, o sumă de bani primită, oricât de mică, o renegociere de relație, de putere, între tine și oricine, un ajutor pe care îl dai fără să ceri socoteală, toate îți sunt de ajutor. Un dialog cu celălalt te poate armoniza sau vă poate armoniza pe amândoi, doar pentru că arăți că îți pasă, că înțelegi, că tolerezi, că nu ți este teamă să pierzi. Ziua de mâine poate fi o necunoscută, însă vindecarea pentru tine este astăzi. Într-o vorbă bună, un zâmbet larg, un suflet mare și în cel de sus. Am ajuns la final cu previziunile. Vă mulțumesc pentru că ne-ați însoțit și astăzi la Cronicile Astrale. Vă doresc o săptămână cu reconcilieri, cu rezolvări de probleme și cu mulți prieteni. Pe curând!